Salut, eu sunt Kanken și bine v-am găsit la al 5-lea episod din cariera noastră București. După cum v-am promis meciul trecut, o să facem un amical cu Barcelona. Match. Da, noi suntem Steaua și nu, am greșit. Nu, așa. Spania, Barcelona. Accept. Jucăm în costume tradiționale. Bravo, Alba, Mascherano, Picalvez, Xavi, Busquets, Rakitic, Neymar, Messi, Suarez. Vai de mine. Cine mi-a schimbat lotul? Doamne, îmi schimbă lotul, cred. Nu știți cum facem. Părăsim meciul. Da? Și mergem la asta, la... Ne facem lotul. Păi ce e cum trebuie. Acolo merge cum trebuie. Eu acum... Nu mai joc cu Barcelona. Voi juca un amical cu Paris Saint-Germain. Eu zic că este destul de bună și ea. Sirigu, Digne, Luis, Silva, Aurier, Matuidi, Caverati și până a venit Di Maria. Dați la joc cu Nix, dar nu știu ce. Trebuie să mă uit la banca de rezerve. Ciudat. Și făcut transferuri bune. Stanciu pentru Chipciu. Vreau să văd dacă batem cu rezervele. Echipa atât de bună cum e PSG. Haide, chiar. Și fault. Bun, haide, Plati. Bine în tren. Haide. Bine, nu e Bine, Plati. Bine, dă-i. Nu e nu o să mai joc. N-are haz dacă nu zici transferurile. Manager mode. Da, lotul este foarte bun. Avem partidă cu CSM Iași. Noi în deplasare. Patrimon, Radu, Gardor, Grigore, Briceag. Transfer foarte bun. Boldrin, Budescu, Stanciu, Chipciu, Vardi și Hora. Transferuri foarte bune. Bun, să înceapă meciul. Lotul lui Iași. Vardi și Hora. La noi, atacanți. Începe meciul. Iași în atac. Vardi pentru Ioan Hora. Și pierde și Hora este în offside. Haide Stanciu. Bine Stanciu. Pentru Hora. Haide Hora. Haide. Ciu. Stanciu. Ce conținut de astea? Boldrin pentru Vardi. Haide Vardi. Vardi mi se pare și în realitate
și în jocuri un gol! Tot Vardy. Unde rămăsesem un transfer bun, mai bun pentru Steaua decât echipe precum PSG sau Arsenal sau Real sau echipe mari. Mi se pare mai potrivit pentru Steaua. S-ar integra bine, zic eu, dar mi se pare nu foarte bun pentru Arsenal sau Chelsea. Cu 71 over e destul de bun pentru Steaua. Dar mi se pare scump la 71 over 40 de milioane sau cât dă pe el. Mi se pare scump. Am văzut un youtuber care l-a luat în FIFA 16, X-Breaker mi se pare că era, l-a luat cu 1.700.000, tot la Steaua. Deci, ce mai contează? Leicester să zică mersi că ia cel puțin aproape 2 milioane pe Vardy. Nu mi se pare chiar de bun. Aici am contraatac puternic, Hora, scăriță, gol, Ioan Hora. Am avut partidă mai înainte cu Pandurii, dar am simulat-o și am câștigat cu 1-0. Și cine credeți voi că a dat gol în minutul 13? Vardy. Stați un pic, da, să continuăm. Începe partida, repriza a doua. Vardy, unde dai? Hora, Ioan Hora, se întoarce bine, pasă pentru Jamie Vardy. Vardy pentru Stanciu. Vine centrarea lui Chipciu, Hora, apără portarul. Oh, și nu avem nici corner. Stanciu. Să văd ce am pe bancă. Tătărșanu, Gherme, Munir, Enache, băgăm în locul lui Boldrin și cam atât. Briceag pentru Ioan Hora. Continuă puternic, dar este blocat în ultimul moment. Ciu pentru Ioan Hora pentru Vardy. Pe lângă poartă. Păi se putea. Intră este Golubovic la Iași. Golubovic venit înapoi la Iași de la Steaua. După ce l-am dat afară. Haide, Carduș. Bine. Tine un tren. Vardy, haide. Vedeți, nu are calitățile pentru un Arsenal, Chelsea, ceva. Pentru Steaua. Ar fi minunat dacă ar veni la Steaua. Să dea Gigi decât 1 milion pe el. Enache, nu o să bat cu el, o să bat cu Vardy. Spune că e de drept. Da, e de picior drept. Haide, Vardy. Nu, dă de prost. Eram sigur. Haide. Oh, și faul dur. A lui Namakamura.
Aici îmi trebuie cine de picior stâng. Să văd Hora ce picior e. Tot drept. Încep cu Enache, că e de picior stâng. Nu, și Enache e de picior drept. Asta îi dau cu Enache. Și este gol! Gabriel Enache înscrie și el. Bravo, Enache. Bravo, băi, Enache. Și s-a terminat partida. Câștigăm cu 3-0. Vardy, Hora și Enache. Ce zice aici? Cele mai scumpe transferuri. Al nostru este Radu, 31 de milioane, Vardy, 30 de milioane, Gardoș, 21 de milioane, Pantelimon, așa, 17 milioane, Brașov, transferul așa de 10 milioane. Barret, așa, viitorul de 9 milioane și al nostru, Grigore al nostru, iar Brașov, Botoșan de 7 milioane. Iar noi, voluntaria de pe Free Market, eu las pe Free Market. De la Watford voluntari, ce tare, gratis. Chiar n-au viitorul. CFR Orient, Farul trebuie să scrie la Crystal Palace și aici next jucăm cu astea următorul meci. Păi, cam atât și cu episodul de astăzi. Eu am fost Ken. Nu uita să apeși pe butonul de like sau să te abonezi la canalul meu. Până data viitoare, bye bye!